about you. Gata? E închis tot și la mine? Bun. Merem înainte până găsim o variantă. În dreapta. Da. Vedem noi ceva, drum, vale, orice. În episodul de astăzi suntem în stațiunea Muntele Băișorii. Sunt cu Bogdan, cu CRF-ul de 450 și cu Steven, cu un XC300 TPI. El nu vorbește română, e din Germania, dar avem pe Bogdi ca și translator astăzi. Încercăm să găsim o variantă care să ne ducă în dreapta ca să putem urca pe munte, de unde o să luăm spre Cătunul Zăpodie, o zonă super faină, de unde o să continuăm tot pe vârful muntelui până la Scărița Belioara. O să fie un traseu incredibil de fain. Bună ziua! Am vrea să ajungem sus pe munte. Pe unde am putea urca? Cum se poate ajunge sus? Cumva nu mai am trecut, am cumpărat aici și nu cunosc așa bine. Ah, ok. Dar cred că este drumul ăsta în capăt, duce undeva în dreapta alternativă, probabil. Se pare că dacă mergi un pic mai încolo, este ceva, am văzut dintr-o deapă, este ceva drumul sus. Da? Deci trebuie să trecem valea cumva mai încolo, mai față? Zic că dacă mergi un kilometru, doi, uitați-mă spre dreapta, că parcă undeva este un drum așa, care merge bine în coace, știu așa. Ok. Ăla fi. Ăla fi. Cel mai probabil. Mulțumim. E un traseu nou, o zonă nouă, unde n-a mai fost niciodată. Și e destul de greu acum. Adică nu că e greu. E nasol că absolut tot e îngrădit. Că variante am văzut o grămadă care se duc în sus. Doar că toată partea de sus e îngrădită cu gard de lemn. Domnul pe care l-am întrebat stă de puțină vreme aici și nu știu să ne zică concret. Tot ce ne-au zis e că la aproximativ 2 km ar fi un drum la dreapta care duce în sus. Apoi vom vedea pe acolo. Dacă nu, singura variantă e să ne întoarcem și să mergem în cealaltă parte de sat. Da, da. La cât de mică e, nu știu dacă e bun. Să nu fie ceva numai pentru animale. Da? Am un ce-o fi, o fi. Uite cât e pădurea, suntem la jumatea ei. Mai avem încă atâta și ieșim în câmpie. Nu accelera! A, nu știu ce să zic. A, n-ai cum înaintat aici. E numai stâncă. Aici era să cad și eu. Sunt o grămadă de lemne acolo, într-un singur loc. Ce
E prea abrupt sus. Hai să continuăm. Sfârșit. Bine, bă. Așa îmi place. Merg un pic, bă. Ne-am încălzit un pic. A fost fain. Hai să le punem aici la o poză, ce fain încolo. Sau merg la cruce sus. Hm? Eu n-am picior. Îl lipești de unul. Încolo. Sigur. Da, da. Greu, da, fain. Știi cum e, că nu trebuia să ții tot timpul urmele, că te băgau nasol. Dar da, da. Un pic de alternative. Așa. Da. Trebuie să ajungem în vârful ăla din capă, dacă-l vezi. Merem sus la cruce. Și de acolo, ținem partea stângă până pe vârful ăla cel mai îndepărtat. Bă, deci ce fain e. Incredibil. Incredibil, bă. Nu credeam. Deși la 500 de metri distanță de locul ăla, ce punct de vedere diferit. Da, da. Super fain. Deci acum suntem boi cu mare, 1000. Are 1000 ăsta? Stai. Stai că nu văd de 1350. Nu e static. Dar suntem sus, mă. Deci acolo mergem partea aia. Drumul ăsta merge tot așa? Da, da. Uai, perfect. Hai să dăm bătaie. Deci tot încolo, toate dealurile astea până în capăt. All the way. Ce naiba. Am uitat să-l bag în viteză. Și i-am dat să meargă în jos. Acolo a rămas. N-ai cum, bă! Incredibil cât e de fain!
duce, bă. N-ai cum, bă. Garmin. How fucking cool is that? Huh? How fucking cool is that? So cool. Rocks. Traversăm printre case. Eventual putem face urcarea în stânga. Vezi că e potecă. Până în vârf. Dar n-are rost. Coborâm și urcăm pe drumul ăla până ajungem sus în poiană. Că la câte drumuri îs, pe aici nu mai avem probleme. Ce se aude acolo? Habar n-am. Măgar. Donkey. S-a Yeah. Sounds like a donkey. Bă, ce fain e-i! Nu mai am memorie pe cap. Casele acoperite cu paie, cum erau pe vremuri. Păcat de ele că nu știu cât mai au și o să cadă, din păcate. Multe dintre ele scăzute deja. Păcat, că e o zonă super faină. Cătunul Zăpodie, zis și tărâmul partizanilor. Îndreptăm spre Scărița Belioara, Seșul Craiului. Acolo în față ar trebui să facem dreapta și să urcăm pe celălalt munte. Ok. Ce zici? Acolo o să ajungem noi, în vârf. Adică acolo, în capul ăla. În control. Bă, fain-i. Wow. Hai de capul meu. Acolo unde stâncile alea, este o belvedere faină. Din vârful ăla?
asta. Ultima, acolo sus, dar nu ajungem acolo. Noi mergem acolo, amu. Acolo mergem sau în partea aia? Putem și și. Hai să mergem și până în vârful ăla, să vedem ce e acolo. Hai, că oricum, asta e zona în care ne dăm astăzi. Yeah. Local, aici, atât. Da. Deci altceva... So today is gonna be just about this. Deci and merem în vârful ăla, merem în ăla, nu ne îndepărtăm, că n-are rost. Let's go on that hill to see the view. To see an ocean. Incredibil, bă. Hai de capul meu. Fain. Absolutely. Crazy. Man. Muntele Băieșorii dincolo, adică Muntele Mare. Da, pare aici mai fain aici. Da. Fii atent, și acolo sunt case, pe dealul ăla. Dar le acoperite cu paie. Unde? Vis-a-vis. Da. Putem merge în vârful ăla, nu? Merge și acolo. Am putea coboră. Să-i dăm o oricare, da? Sunt turiști și pe acolo. Și n-aș vrea să facem prea mare gălăgie, știi? Dar să văd încolo pe dealul ăla câți-s. Turiști. Unde? Acolo, pe drumul ăla care merge sus. Vezi, începând de acolo, s-o grămadă, că e traseu turistic ăla spre vârf, e un circuit. Și de asta zic că nu m-aș prea băga pe urcări să facem prea mare gălăgie pe aici. Dar e departe, nu știu cum urci acolo. Numai că vii din partea aialaltă. Să urci, nu știu. Da, e departe. Tu știi ce stat e acolo jos? Nu. Sălciua. Da? Aha. Acolo stă Carmen de la Sălciua. Hai să mergem încolo. Cu altă variantă, dacă avem timp astăzi. Nu, nu, cred că e două deja. Sau unu. Când cobor încolo, traversăm și urcăm pe Muntele Mare, dincolo. Dar nu, mi se pare mult mai fain zona asta pe aici. Acolo dacă e gol alpin. Da. Așa o să facem, să coborăm poate la... Mergem, urcăm în vârful ăla și după aia mergem încolo. Numai nu prea mare gălăgie. Eu zic că da. N-ar rost să mergem tot pe drum. Mergem în stânga și după aia poate tăiem în dreapta. Și pe cât posibil să mergem un pic mai încet, să nu... Să mergem pe lângă ei, dar... Să n-avem probleme. Să mergem la față, cum să... Da, că sunt... Să fim toți în păcat. Sunt unii care se vede pe fața lor dacă... Da. Nu prea ies cine știe ce poze, că... Nu-i prea bună lumina. Suntem pe direcția soarelui și se vede destul de nașpa. Cum a poze și video la întoarcere numai. După ce o să fie soarele mai jos, după aia o să facem aici o grămadă. Opa! Nu trebuia să mă bag pe aici.
Ce-i baiul? Ce e destul de abrupt să mergem pe acolo. Trebuie să mergem tare, n-avem ce face. Facem stânga pe aici. Facem stânga. Ajungem acolo și mergem înapoi. Tem? Nu așa, da. Adică sigur o să fie drum în dreapta pe acolo. Să urcăm acolo? Hai! N-ai cum să fii tare pe aici. Sunt plin de dâmburi. Absolut tot e zgurumat de bistreți. Da, mă. Nu mă așteptam. Nașpa că bate prea tare soarele. Și nu se vede prea bine. Full of people. Da. Mă simt cumva nasol că eu am încă motor și ei pe jos. De unde a fost venit așa pe jos? De jos, este traseu turistic, care urcă pe lângă stâncile astea. Dar e greu. De jos e ușor. Nu e ușor, ăla-i baiul. Păi, destul de dificil, adică... Nu, nu mai mereu. Dăm pe aici! Bine, bă! Unde am venit? Dincolo am venit. Și încolo trebuie să și merem. Mâncăm aici? Nu. Mâncăm aici? Hai, no, hai! Thank you.
la urme vechi, dar foarte slab să mai văd. Ajungem în junglă, băga mea și piciorul. Înapoi. Nu știu ce e cu zona asta, dar e plin de brazi. Nu știu cum au ajuns pe aici. Aduși de vânt. O, habar n-am. Opa! Nu. Hai! Am urcat pe mușuroi. N-am mai ajuns pe jos. Opa! Pare fain. Bă, aici că mi-e foame. Aici. Nu mai merem. Bă, ce fain a fost asta. Eu direct am zis. Cu cât ai urcat? Da? Cu cât ai urcat? 1 și 2. Așa am început și eu cu 1. Și după aia am dat 2. Am ținut-o în 1 că erau multe mușuroaie. Da. Și dacă dădeai în 1 și erai în a doua, erai gata. Pune să mâncăm. Asta e lui Cipri. A uitat la mine în mașină. Dar nu pot să-i zic decât mersi. O mâncăm așa crudă? Da, normal. Slănină ardeleneasă cu boia. Elit. Oh, yeah. Produs afumat. No, mersi Cipri, răundător. Tu ce ai? Eu vedere la Cipri. Da. Nu am chis pe luțe, paneuri. Acolo?
desert. Sort of ATVs or something. I thought this morning I saw one down there parked around the corner, but I didn't quite see it and I checked now and there was nothing there. And it was... Bă, dar ce-i cuvântul ăsta? Deci, ce facem? Coborâm până jos, în cătun. Ce se vede? Sunt urme pe aici. Direct așa în jos. Și după aia urcăm înapoi. În cătun, să facem câteva poze. Pe urmă o să urcăm înapoi aici și dăm pe drumul ăla în sus până în vârf. Așa cred, adică. După care traversăm cumva dincoace și înapoi spre mașină. Ce este înăuntru? La vară veni și dormim aici o noapte. Majoritatea caselor au acoperișul distrus, dar încă se mai țin. Direct în drum, da. Adică drum, acolo, în ăla. Unde-i mașina? Mașina, undeva pe acolo, în partea aia. Hai să dăm în drum, nu? Eventual putem mergi și încolo și căutăm alte variante de coborât. Da, mai bine pe asta. Așa zic și eu. Mai bine. Că ne complicăm iar ca la început. Da. Și le punem pe întuneric pe remorcă.
E aproape sat, așa? Fii atent, suntem acolo. De unde am venit noi? Coborâm în... De unde am venit? Pe aici, ăsta albastru. Coborâm în rung, gen stânga, lunca largă, aici să și, să și termină drumul. Unde am fost, să-ți văd așa. Numai că coborâm prin pădure, nu? Ai abrupt. Ia. Sau? E cam abrupt, bă. Nu e abrupt. Nu, nu. Dar aici merge, dar ușor. Se poate. Vedeți foarte greu. Haide, pune-mi. We're going easy, safe, it's okay. It's okay, dar nu știu cât it's okay. Ferească, domnul!